Wow, revenim cu un nou vlog. Dacă n-am mai filmat de mult. Păi, deci aveam terminat munca, iar azi e superb afară. 26 de grade, nu-mi vine să cred, caniculă. Întâi mâncăm și apoi asta o să fie așa un vlog de, iarăși, curățenie acasă. Nu să fie de călătorie azi. Dar hai să vedem. Hai să vedem ce pot să fac. Cum zicea un coleg moldovean la un moment dat, să mă uit la alții cum muncesc, nu pot să mă plictisesc niciodată. Vedem dacă voi vă plictisiți. Dar mai întâi voi mânca. Și am un meniu. Carne cu legume, lipie și la desertul. Nu contează. Asta e de fapt felul meu, dar ce fac eu ca să păcălim puțin organismul? Să pare că mănânc ceva mai interesant. Deci, voi aici niște legume la cuptor cu carne la cuptor, da. Dacă facem așa, mamă mia. Ia uitați aici. Doar sănătate, dar cu lipia asta. Și dacă punem și puțin sriracha, cu ce seamănă acum? A? Eu zic că seamănă cu aproape o shawarma. Așezăm puțin așa. Puțin cam mare, dar nu contează. Altceva, nu? Mult mai bine. Shawarma, vezi? Se poate. Excelent. 170 de calorii are în plus lipia. Dar oricum nu pare că eu am prea multe calorii în mine. Așa că e ok. Hai, mâncăm și apoi ne apucăm de treabă. S-a mâncat bine. Dar acum gata, mă pot apuca de treabă. O cafea mai târziu puțin. Am băut, abia ce am băut una la muncă. Deci e incredibil ce soare. Wow, și ce cald. Poate puțin vânt, dar e cald, e bine. Ireal. Și acum care e planul? Păi întâi vreau să tund iarba. Da, că a crescut, arată, mă rog, nu e gazon, e iarbă aici. Așa e și în față. Iar apoi cineva din casa asta s-a plâns că ăsta trebuie spălate. Da, nu contest, dar nu-mi place prea mult să o fac. Dar hai, ce-i drept sunt urâte. Hai să vedem să vedem ce iese. Nu garantez succesul. Da, din păcate, pe vecin nu o să știe ce a lovit. Ok, am doar 2 ore la dispoziție, că după aia trebuie să plec să o iau pe Andreea. Așa că trebuie să mă grăbesc. Deci, 1. Tuns gazonul, spălat dalile astea de piatră. Aici deja am spălat. Acolo nu. Și adevărul e că mi-au pus apometre. Și încă nu le-a dat drumul, așa că dacă spăl înainte, oricum plătesc 50 pe lună, indiferent de cât consum, dar și că o să plătesc mai puțin, dar hai las că spăl eu înainte să mi le pună. Următorul lucru, voi muta produții și leagănul aici ca să am spațiu liber. Vă vine să credeți sau nu, vântul mi-a dărmat odată leagănul ăsta. L-a dat cu craci în sus și abia pot să-l trag. Deci ca să vă imaginați ce vânt e pe aici. Iar brăduții ăștia 2 am luat de la o familie de bulgari care au vândut-o când au plecat înapoi în Bulgaria. Dar mie îmi plac mult. Copăcii ăștia micuți. Pe de pini noi. Bun. Ok, uitați ce jucărie am aici. De la Bosch.
Easy Aqua Attack 110. Cu asta am făcut treaba până acum și a scos banii. Și acum mă apuc de treabă. Dar mă simt puțin prost că vecinii stau chiar aici. Dar asta e, termin și eu cât de repede pot. Sper că într-o oră. Înainte? Nu, asta e după, asta e înainte. Vede vreo diferență? Ar trebui. Nu știu cum e pe camera, dar cu ochiul liber se vede. Dar așa mai repede, să mai iau din negreala asta. Hai că iau ceva. Altceva. Da, hai. Mă las. Îi dau înainte și vă arăt cum arată la urmă. Și cam așa se prezintă situația după, nu știu, cred că a trecut jumătate de oră. Înainte, după. Nu ideal, dar mult mai bine. Eu am mai făcut asta cu vreo 2 ani. Dar aici, dacă vremea e udă mereu, s-a făcut iar. Mi-a amorțit mâna. Hai că aproape am terminat. M-am obosit. Nu mi-a luat așa mult. Dar m-am cam murdărit. Dar așa țin minte că s-a întâmplat și data trecută. Și rezultate parțiale. Aproape de final, de fapt. Opa. S-a murdărit casa de vacanță, dar o rezolv imediat. Ia uitați aici. Ce suvenirul nostru din Pisa. Am ajuns la jumate. Mă rog, am trecut de jumate. Să mai tund iarba în față. Și după aia vă arăt cum a ieșit. Dar hai să vă povestesc o întâmplare. Acum câteva săptămâni am dat comandă de un pachet. Într-adevăr, era valoarea de peste vreo 200 de lei. Și eram la muncă și vine pachetul. Și mă sună Andreea. Doamne, s-a venit un pachet, domnul vrea codul. PIN-ul. Și zic că... Păi n-am PIN-ul. Stai să mă uit. Evident, nu aveam PIN-ul. Ce zice domnul de la livrări? Las că așa faceți voi. Vă știu eu pe toți, ziceți că n-aveți PIN, dar voi aveți. Păi, n-am PIN. Am uitat pe e-mail, nimic PIN. Și zic, doamne, dă că-ți trimit mail-ul cu cardul, îți arăt cardul care am plătit. Nu, fără PIN nu pot să fac nimic. Probabil avea dreptate. Da, fără PIN nu pot să fac nimic, da. Dar totuși, cu pachetul aici la ușă, l-a luat înapoi. Următoarea zi nu era nimeni acasă, evident. Iar apoi putea să livreze peste 5 zile. E incredibil. Și a trebuit să mă duc, să conduc jumătate de oră ca să-mi aduc pachetul care era în fața casei. I-am zis doamna de acolo, doamnă, era la ușa mea pachetul ăsta. Și da, știu, se mai întâmplă. Adică eu am primit PIN-ul, el a venit la ora 10, eu am primit PIN-ul la ora 12. Și că a venit livrarea. Da, e incredibil. Da. M-a marcat. Cum să nu te enervezi, dar e ok. Se poate. Măcar l-am luat, ce să zic acum. Am plătit livrarea, mă gândeam să cer bani înapoi de livrare. Pentru ce plătesc livrare, că ar trebui să conduc o oră până acolo. Anyway. Jumătate de oră. Jumătate dus, jumătate întors.
Dar da. Ia uitați aici. Câmpia Turzii. Deci trebuie să mă ocup de parcela asta de... Ia uite, au ieșit florile. Nu știu ce să este. Dandelion le spune aici, cred. La noi arată mușețel, dar nu e mușețel. A, uite, ăsta e dandelion. O bălărie, practic. Da. Hai că mă apuc de ea. Nu mai am mult timp. Și apoi o iau spre muncă. Spre muncă, auzi? Da, din obișnuință. Mă duc să o iau pe Andreea de la muncă și apoi la cumpărături. Ziua de vineri e perfectă. Altceva, nu? Arată gazon. Se vrea fi gazon, dar nu e oricum. Mai am de făcut, dar nu mai am timp. O să mai smulg buruienile și astea. Bun. Iar în spate, cam așa se prezintă gazonul. Deci ăsta, whatever, mediocru. Dar, da? Ce ziceți? Mult mai bine, nu? E perfectă? Nu e perfectă, dar cât de cât. Stau mai bine acum în leagă, nu mă mai deranjează vizual când văd graimul ăla de pe jos, care o să apară iar oricum în toamnă, dar până la toamnă e mai bine. Și căsuța n-am lăsat-o murdară, am curățat-o. Da, cam ăsta a fost vlogul. O mai zic una în încheiere așa. Zice Andreea, bă, am nevoie de 2 lire mărunt. Bă, eu n-am mărunt niciodată, n-am cash. Maxim bani de tuns. Ca aici la frați trebuie să dai cash. Și zic, nu am. Zic, ok. Pentru la muncă, ce când trebuie. Am fost noi am fost pe undeva la doctor. Plăti parcare și Andreea zice că, bă, plătești cash și îi dă restul. Zic, bă, aveam doar 20. Bag 20, parcarea 4 lire, 4,50. Îmi dă rest 11 lire 50. Mă, se face că nu mai numără bani aparatul, bam, s-auzea. Nimic nu mai cade, zic, mi s-a înnegrit privirea. Ok, nicio problemă, zic că hai să mergem, asta e. Cel puțin consultație sau ce a fost la doctor a fost gratis. Partea bună. Îi dau 2 lire, zic, ia-ți 2 lire de aici. Ok, și că trebuie să aleagă o echipă la muncă, pun toți colegii, cine câștigă, e ca un pariu, mă rog, cine câștigă Cupa Mondială, primește toți banii. Zic, perfect, alegi Spania măcar și ne scoatem banii. Și că, dar stai că nu, că e prin tragere la sorți, adică scade o echipă aleatorie. Vine a doua zi, cine credeți că i-a căzut? Senegal. Senegal. Ok. Da, așa că nu mă lungesc. Asta a fost vlogul pe azi, așa pe chill, pentru voi. Eu am muncit o leacă, dar m-am grăbit. Rapid și din mântuială e suma bun, sau mă potrivit. Ne auzim data viitoare și ce să zic, hai, forța Senegal!